Moldova s-a mutat într-un sediu nou și modern, marcând un moment de tranziție și inovație în istoria de 10 ani a postului românesc de la Chișinău. Redacțiile, studiourile și spațiile de lucru respectă ultimele standarde în domeniu și vor face mai ușoară tranziția către mass media viitorului. Astfel, jurnaliștii TVR Moldova au instrumentele necesare pentru a duce în casele telespectatorilor fideli știri și emisiuni de calitate, obiective, bine documentate și diverse. TVR Moldova și-a început al doilea deceniu de activitate într-un sediu nou la standarde moderne și cu planuri ambițioase. Ne vom strădui din ce în ce mai mult ca programele TVR Moldova să se ridice la nivelul de interes pe care românii și statul român îl manifestă cu adevărat față de Moldova. Așteptările mele sunt foarte mari de la TVR Moldova. Îmi doresc foarte mult ca audiența televiziunii române în Moldova să crească. Îmi doresc să fim din ce în ce mai prezenți în casele moldovenilor, ca vocea televiziunii române în Moldova să se audă din ce în ce mai puternic. A fost o muncă comună, să zic, Chișinău-București. Din 2015, când am revenit cu primul telejurnal pe micile ecrane ale basarabenilor, constant ne-am mărit, să zic așa, atât editorial cât și la nivel de echipe, la nivel de personal. Astfel am ajuns la un număr impunător de emisiuni. În noul an vom veni și cu o calitate mai bună a serviciilor în format high definition. Și cred că este un merit al echipei, per total, pentru munca care s-a depus aici, atât a echipei de la Chișinău cât și de la București. Mutarea în noul sediu s-a făcut în doar 3 luni. Cel mai dificil a fost pentru echipa de ingineri și tehnicieni să mute regia într-un timp record, fără a se întrerupe nicio zi emisia postului. Acum vedeți că totul este gata, iar acest spațiu a prins viață și s-a transformat într-o adevărată redacție de știri. Toți colegii lucrează contra cronometru. Am luat cu noi din redacția veche toată experiența și entuziasmul și uite că ne-am mutat la casă nouă. Redacția de știri, după cum bine vedeți, este o redacție mare. Din punct de vedere al produsului editorial, înseamnă mai multe emisiuni, ceea ce înseamnă că vom intra mai frecvent în casele telespectatorilor de pe ambele maluri ale Prutului. Să știi că mă simt foarte bine, mă simt mult mai inspirat în procesul de gândire și de creare a știrilor. Ne simțim mult mai aproape unul față de celălalt, ne inspirăm lucrând cot la cot. Luminile s-au aprins, invitațiile s-au făcut, întrebările se pregătesc, avem multă emoție și sperăm de asemenea că și invitații noștri de fiecare dată când vor păși din nou la noi în studio se vor simți și ei ca acasă. TVR Moldova transmite 24 de ore din 24 în timp real imaginea societății românești de dincoace și de dincolo de Prut în toate aspectele ei. Un nou sediu vine la pachet cu posibilități tehnice superioare, trecerea la emisia HD, un portofoliu de programe mai bogat și mai diversificat. Toate acestea confirmă intrarea TVR Moldova într-o nouă etapă de dezvoltare. Este în același timp încă o dovadă a legăturilor de suflet dintre Republica Moldova și România, dar și a sprijinului acordat pe drumul european asumat de Chișinău.